În seara aceasta vreau să spun ceva. Îi har. Aici e harul lui Dumnezeu revărsat. Mâine s-ar putea să nu te mai întâlnești cu acest har. Dar în seara aceasta e har. Și dacă e har, știți ce înseamnă har? Ceva care noi nu meritam. Nu meritam ca în locul nostru să moară Domnul Iisus Hristos. Nu meritam. Noi meritam pedeapsa. Meritam iadul. Dar Dumnezeu, prin îndurarea Lui cea mare, ne spune Biblia, și-a arătat harul revărsat față de noi neamurile, ca să fim mântuiți. Mâine s-ar putea să nu mai fie har. Nu lăsa pocăința pe ultimul loc. Pocăința pune prioritară în viața ta. Poate ai auzit cuvântul lui Dumnezeu în seara aceasta și ți-ai pus și tu întrebarea ca cei care ascultau cuvântul la predica lui Petru. Și oamenii aceia au pus întrebarea aceasta: fraților, ce să facem? Ce să faceți, dragi oameni al lui Dumnezeu? Spuneam că Dumnezeu vă iubește. Primul pas, să te pocăiești. Pocăință înseamnă să renunți la păcate. Să renunți la ceea ce ai făcut până acum. Și să nu mai faci. După aceea spune Apostolul Petru în felul următor: pocăiți-vă și fiecare din voi să fie botezat spre iertarea păcatelor și apoi veți primi darul Sfântului Duh. Un tânăr a alergat în toată lumea aceasta și s-a săturat de lume, s-a săturat de toată stricăciunea din lumea aceasta și a zis: mă duc să-mi odihnesc sufletul la biserică. Și s-a dus la biserică și acolo era foarte atent la ceea ce se predica. Și în cuvântarea preotului au auzit cuvântul pocăință. Și el a fugit de acolo, a zis: nu-mi trebuie pocăință. Poate mulți dintre dumneavoastră au spus: nu-mi trebuie pocăință, îs tânăr, vreau să-mi trăiesc viața. Și a plecat de acolo. Și s-a dus acasă atât de dezamăgit ce m-am dus la biserică să-mi găsesc liniștea sufletească, pentru că păcatul te muncește. Păcatul nu te lasă, te trudește. Biblia spune în felul următor că noi suntem trudiți, împovorați din cauza păcatului. Dar la Dumnezeu vom găsi o tihnă pentru sufletul nostru. Slăvit să fie Domnul! Aleluia! Și tânărul acela s-a dus acasă și a zis: totuși stau un pic să mă reculeg. Nu mai știa ce să creadă. Și a deschis dicționarul și în Dex acolo a găsit, a zis: să caut cuvântul acesta, pocăință, să văd ce înseamnă. Pentru că el știa alte lucruri despre pocăiți. Comuniștii au învățat altceva pe oameni despre pocăință. Și el credea lucrurile pe care le-au auzit de la alții. Și când s-a uitat în dicționar, a văzut acolo egal. Și a zis: căință, părere de rău. În seara aceasta Dumnezeu vrea să te căiești de păcatele tale. Vrea să-ți dea o haină nouă. Vrea să te îmbrace în seara aceasta. Vrea să renunți la viața veche și să începi o viață nouă. Spuneam la început, Domnul Iisus Hristos este calea, adevărul și viața. Nu este altă cale în lumea aceasta. Nu este altă viață în lumea aceasta decât Iisus Hristos. El a părăsit slava cerească, a venit pe pământ ca să ne spună oamenilor vestea bună a împăcării cu Dumnezeu. În seara aceasta, spuneam, nu lăsa pocăința pe ultimul loc. Vino la Iisus Hristos, plângeți păcatul
Hotărârea, dacă vrei să iei o hotărâre în seara aceasta, du-o până la capăt. Nu o lăsa. Nu fi superficial. Nu fi ipocrit, ci fii sincer în seara aceasta cu Dumnezeu și spune: Iisuse Hristoase, ai murit și pentru mine, ai înviat, te-ai dus să pregătești un loc, vreau să fiu și eu în locul acela, în împărăția lui Dumnezeu. Pentru că va veni o zi când oamenii vor plânge cu amar. Spuneam că în seara aceasta e harul revărsat aici la dumneavoastră. Vreau să pun întrebarea aceasta: vrei să te pocăiești cu adevărat? Este cineva care vrea să se pocăiască? Să ridice o mână, să vină aici în față. Vă chemăm aici în față. Dar să vă pocăiți cu adevărat din toate. Nu mâine să mergeți la bal, la bir sau în alte locuri. Și vreau să vă pocăiți cu adevărat. Să vă întoarceți la Dumnezeu din toată inima. Dumnezeu în seara aceasta e prezent aici. Vrea să-ți ierte tot trecutul tău. Biblia spune așa, în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 17, Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință, dar face acum un lucru, poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Nu ține seama ce ai fost tu, cine ai fost tu, poate ai fost bețivul satului, poate ai fost curvarul satului, poate ai fost bătăușul satului. În seara aceasta este har aici. Vino la Iisus Hristos, vino la El, nu amâna, nu lăsa să treacă ziua. Vino astăzi la Iisus Hristos. Vă invităm să veniți aici, vă invităm să vă ridicați în picioare. Cei care ați ridicat o mână, vă invităm aici, vă chemăm aici în față. Veniți! Haideți, fraților, frate Cristi, frate, să ne rugăm pentru... Și doamna cu copilul, ați ridicat o mână, veniți încoace, veniți la Iisus Hristos. Veniți aici, veniți aici, vă invităm aici. Mâine nu este ziua ta. Mâine s-ar putea, spuneam, să vină smurdul și să vrei să te pocăiești și nu mai ai ocazia. În seara aceasta ai ocazia. În seara aceasta e har. E har în cotul acesta, în satul acesta. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Haideți, vă invităm să vă ridicați în picioare. Veniți, frate. Vă invităm să vă ridicați în picioare. Ne vom ruga pentru femeile acestea. Vom pune numele. Mai este cineva? Mai pun întrebarea aceasta încă o dată. Mai este cineva? Mai dorește cineva? Haideți să ne rugăm, frate Cristi.